Genți de brand la prețul de 139 de lei per kilogram, disponibile în magazinul e-Unicat de pe Calea Moșilor numărul 306, începând de luni, 22 iunie. Această gentuță crossbody simplă de la Liu Jo, o sacoșă de la Valentino, care poate fi geanta perfectă pentru plajă. Este din material textil, ceea ce înseamnă că poate fi și spălată. Piesa de rezistență, această geantă într-o nuanță deschisă de la Georgina & Lucy. Superbă! O geantă de brand de dimensiune mare în nuanțe deschise. De la același brand găsiți și acest rucsac mic, o altă piesă superbă, această geantă de la Valentino cu detaliu de lanț ce este ajustabil și poate fi purtată și crossbody. Prima piesă de la Michael Kors, aceasta cu ținte aplicate, foarte drăguță și extrem de versatilă. Și a doua piesă de la Michael Kors, superbă, un model de dimensiune mai mare. Nu uita că prețul este decis de cântar, indiferent de brand, și le găsești în magazinul e-Unicat de pe Calea Moșilor numărul 306, începând de luni, 22 iunie.